Universitatea noastră este cea mai mare și cea mai veche universitate de științe agronomice din România. Științe agronomice, științele legate de agricultură. Bun. Noi am fost înființați în 1852. Deci avem 160 de ani de existență. Este o mândrie pentru noi, totuși, să ai atâția ani în spațiul nou. Asta înseamnă experiență, înseamnă acumulări deosebite, înseamnă oameni care s-au format, specialiști și așa mai departe. Știința care se ocupă cu studiul solului se numește pedologie. Bun. Sol, dar solul este atât de diferit, are caracteristici atât de diferite, poate să fie mai bun pentru plante, mai fertil, spunem mai puțin bun pentru plante. De exemplu, aici sunt solurile din Dobrogea. Dobrogea, știți că este o zonă foarte aridă, nu prea avem precipitații acolo. Solul care s-a format, vedeți, are nuanța aceasta mai deschisă, mai albicioasă. O culare închisă, nu la sol, când facem o culare închisă, înseamnă un conținut foarte ridicat de humus. Ați auzit de humus? Da. Este materie organică specifică de solului care îi dă solului în bună parte acea caracteristică de fertilitate. Cu cât un sol este mai închis la culare, cu cât e mai bun, mai fertil. Da? Vedeți, dacă mergem așa de la mare, Dobrogea, și ajungem în Bărăgani, apar tipul acesta de sol, cerneziuni, care sunt cele mai fertile soluri, cele mai bogate în humus, să știți că sunt cele mai fertile din lume. România are această bogăție grozavă, cu o suprafață mare cu aceste soluri. Știți că sunt țări unde nici nu am văzut, nici nu știu ce înseamnă cerneziuni. Au soluri sărace. Bun, deci cerneziuni ne merge spre fundulea, deci ne apropiem, nu? Și se schimbă, este un alt tip de cerneziuni. Da? Și după aceea ajungem la București. Este solul pe care îl avem aici la București. Vedeți, a început să fie o nuanță mai roșcată, conțin de humus puțin mai redus și sigur cu o serie întreagă de alte caracteristici specifice. Dar ce s-a schimbat de fapt? Deci venind, spuneam așa, de la mare, s-a schimbat vegetația. Aici este Bărăgan, nu? Cu stepa. Ce înseamnă stepa? Vegetație ierboasă. Iarba, nu? În condiții de iarbă s-a format tipul acesta de sol. Ne apropiem de zona spre Brănești, spunem că este în zona de silvostepă. Ce înseamnă? Vegetație ierboasă întreruptă de pâlcuri de arbă, da? De vegetație lemnoasă. Și ajungem în zona București, unde în trecut erau păduri. Deci zona de pădure. Vedeți, vegetația lemnoasă a determinat de-a lungul timpului, discutând de poate de milioane de ani, da? A determinat formarea unui sol de tipul acesta. Vegetația ierboasă este cea care a determinat acum în cantități mai mari, ierboasă și sigur că au întrebat cereale, nu culturile agricole, da? Cu solul, cu cerneziumul, cu ce se găsește prin sol, nu? Cu animale specifice, da? Sigur. De exemplu, când termină studiile, trebuie să prezinte o lucrare de diplomă. Deci nu poți să finalizezi fără această lucrare. Iar în lucrarea aceasta trebuie să prezinti niște rezultate pe care le-ai obținut în cercetare. Și atunci, sigur că sunt unii cărora le place să lucreze cu solul, că nu li se pare lor interesant, și atunci lucrează cu cadrele didactice de aici, cu profesorii, și vin aici și fac analize la sol, știu și eu ce, iau probe din Departamentului de Științele Plantelor. Și dacă are puțin timp, l-am rugat să ne facă o prezentare despre plantele de cultură din România. Cele mai importante plante pe care le cultivăm noi și o să vizităm. Dacă la parter am avut o colecție cu solul, aici avem o altă colecție cu care suntem foarte mândri. Sunt toate plantele de cultură din România. Studenții, în funcție de specializarea pe care o aleg, studiază și analizează sortimentul de culturi de câmp în mare detaliu, pornind de la sămânță până ajung la recoltă sau până ajung la valorificarea pe piața internă sau pe piața externă a recoltei. Sortimentul nostru este diversificat și cuprinde culturi de câmp, culturi legumicole, culturi horticole,
plante medicinale, plante aromatice, plante textile, plante oleaginoase, plante furajere. Toate plantele din jurul nostru au valoare alimentară, toate plantele de cultură foarte importantă pentru prima, ca suprafață în România. România aproape că este prima țară ca producție de porumb în Uniunea Europeană și în Europa, dacă ne raportăm la producție de boabe. Și au fost niște ani favorabili în care am avut 11,5 milioane tone. Asta înseamnă că la noi tradiția este pentru porumb pentru boabe. În țările europene tradiția este mai mult pentru porumb pentru silos, pe care îl utilizează în creșterea vacilor de lapte sau în creșterea taurinelor la îngrășat. Sigur că pare banal porumbul. Pentru că ziceam, la ce-l utilizăm? Mămăligă. Nu mai mănâncă România atât de multă mămăligă. Minunații fulgi de porumb, sigur, o să spune ce mâncăm fulgi de porumb. Sunt foarte valoroși din punct de vedere nutrițional, sunt foarte buni din punct de vedere gustativ, au o compoziție chimică destul de diversificată. Sigur că dacă revenim la amidon, că o fi din grâu, că o fi din porumb, le regăsim într-o serie întreagă, ziceam, de produse finite, începând cu hârtia de Xerox, continuăm cu vopselele lavabile, continuăm cu o serie întreagă de băuturi. Spre exemplu, o să întâlnim îndulcitori obținuți din tratarea sau din hidroliza enzimatică a amidonului, îl întâlnim ca îndulcitor în diverse produse. Spre exemplu, aspartamul. Este un produs internațional. Avem gumă de mestecat fără zahăr, dar e dulce, adică conține sorbitol. Avem Coca-Cola zero zahăr, dar e dulce, e la fel de bună ca și cealaltă. Înseamnă că conține un îndulcitor care este obținut fie prin sinteză chimică, fie prin hidroliză enzimatică din diversele produse. După aceea bem sucuri naturale, suc natural de pere. Agitați ambalajul înainte de consum pentru a savura pulpa. Păi dacă o să stoarceți o pară așa, nu o să iasă pulpa din ea. Dar în momentul în care bem un litru de suc de pară, santal sau parmalat sau nu știu ce veți dumneavoastră, o să spuneți, vai ce bun este, dar acolo este amidon din cartof. Câteodată ne pare rău că am pierdut din pulpa care a rămas pe pahar. Ori industria a reușit să transforme sau să fabrice, să proceseze de la produse banale, produse destul de sofisticate. Sau dacă mâncăm ciocolată albă, nu știu ce, bomboane mai sofisticate, Rafael. Sunt cu amidon la greu, mâncăm înghețată, amidon la greu. Pentru că ne dă și senzația de saturație, au și valoare calorică. Din ce zicea? Păi nu e, din porumb. O fi din grâu, care o fi mai valoros? O fi din cartof, zicea cineva, că se extrage amidon și din cartof. Prin urmare, trebuie să ieșim din chestiunea aceea agricultură, culturi de câmp, produse agricole, sunt niște țărani. Noi suntem țărani veritabili. Eu sunt țăran veritabil. Iar la un moment dat, studenții, la intrarea în sală, păi, cu dumneavoastră facem agricultură? Sau culturi de câmp, sau tehnologii agricole, dar de ce? Trebuia să vină un tractorist în sală sau un văcar care să vă țină un discurs pe această tematică. Prin urmare, trebuie să ieșim. Voi sunteți foarte tineri și sunteți la momentul în care discerne sau alegeți. Nu este rușinos să lucrezi în agricultură. Va fi printre domeniile cele mai sofisticate, pentru că nu e obligatoriu să lucrezi în producția vegetală, poți să mergi pe filiera de procesare a produselor. După aceea, dacă intrăm un pic aici în hol, o să constatăm că avem plante medicinale, plante aromatice, vai de mine câte leacuri. Dar în momentul de față, la nivel internațional, procesatorii sau fabricanții de produse farmaceutice, produse cosmetice, parfumuri, sunt preocupați să extragă molecule ca principii active din produse vegetale. Iar colecția, muzeul este de a atrage atenția studenților sau persoanelor care vin cum arată o anumită plantă de cultură, ce se poate obține dintr-o anumită plantă de cultură, astfel încât și observând, dar poate cineva e interesat să citească detalii legate de compoziție chimică, legate de erbicide, legate de, eu știu ce,
elemente sau ce informații culegem dacă analizăm o Așa, și profesorul în față, nu? Le vorbește și le predă. Aici țin că la nivel de universitate, practic activitatea de predare este împărțită în două. Avem discuții teoretice pe care le numim cursuri, da? și aplicații practice, partea aplicativă practică, pe care le numim laboratoare, seminarii. De menționat, pe spate, este surpriză de toată istoria noastră, începând de la înființare. Are un istoric care aparține de facultatea noastră, de universitatea noastră, că noi ca facultate suntem parte componentă în cadrul universității. Primul domnitor la care am avut certificatul, să zicem, de înființare a Școlii Superioare de Agricultură de la Pantelimon, Știrbei, domnitorul Știrbei Vodă? Știrbei Vodă. Deci, în 1852, domnitorul Știrbei Vodă semnează actul de înființare a Școlii Superioare de Agricultură de la Pantelimon, era pe vremea aceea. Pantelimonul fiind puțin depărtat de București, dar ideea era ca să facem agricultură în zona București. Scopul nostru este ca, după terminarea celor 4 ani de facultate, eventual încă 2 ani de masterat, să asigurăm tinerilor noștri o calificare înaltă într-un anumit domeniu. Ești inginer, ești specialist într-un anumit domeniu și nu ceva manager. Vei fi manager, te vom învăța să conduci. Prima dată când auzi, zice, sunt la Facultatea de Agricultură și ce o să devin? Inginer agronom. Și în ce va consta această meserie? Voi merge pe câmp, va trebui să cultiv rând pe rând. Toate că în viziunea mea este fenomenal. Să vezi că după mâna ta a ieșit lanul acelea, porumb de floarea soarelui și probabil pentru unul să zică, da, dar stăm în soare, ne mai bate și vântul, dar Facultatea de Agricultură nu pregătește numai pentru sectorul de producție, ci avem o mulțime de sectoare. Vorba de inputurile acestea care vin în agricultură, vorba de comerțul cu produse agricole, herbicide, insecticide, pesticide. În momentul de față, în atragerea de fonduri europene, Facultatea de Agricultură s-a dovedit a fi căutată. Și în momentul de față avem, să zicem, o cerință mare. Suntem căutați. În fiecare an în școlii intrăm cu vreo 230 de studenți în anul întâi. Așa că dumneavoastră, chiar dacă veniți de unde veniți și aveți o medie mai mică la BAC, în scurt timp ajungeți la buget și după aia puteți lua burse. Bursele sunt și ele de 3 categorii. Burse de merit, 1, care înseamnă vreo 500 de lei pe lună. Bursă 2, care înseamnă vreo 300 de lei pe lună. Și burse sociale, care tot așa vreo 300 de lei pe lună. Mulți dintre dumneavoastră și noi avem un fond mare de burse sociale. Și programul? Programul este zilnic, în fiecare de luni până vineri. În medie, un student trebuie să parcurgă un număr de ore săptămânal. Acest număr de ore este în jur de 26-30 de ore săptămânal. Deci, împărțit la 5 zile, înseamnă cam 6 ore. În medie, cam 6 ore. Dacă ați făcut o facultate, orizontul, viața dumneavoastră se va deschide. Pentru că se dezvoltă gândirea, se dezvoltă mintea. Știți, mi-aduc aminte odată când un ministru, fost ministru al scapa cum îl cheamă, l-a întrebat la ce e bună matematica superioară. Și a zis matematica, în general. Mai departe s-a pus problema de ce unele state, unele țări învață șahul în școală. A zis, nu, mă refer la matematică. Matematica dezvoltă gândirea. Dezvoltând gândirea ulterior, toate conexiunile se vor face mai ușor și mai bine. Într-un cuvânt, te înțelegi mai bine și cu soacra în bucătărie, dacă vreți. La fel. Sau asta.
se dezvoltă gândirea și de aici încolo toate conexiunile pe care le avem în viață. Așa că am învățat nu înseamnă că învăț și degeaba învăț că nu o să-mi trebuiască niciodată acelei cunoștințe. Ba mai mult de dezvoltă gândirea și altele vor fi mult mai simplu înmagazinate, înțelese în mintea noastră. Spațiul pe care îl ocupă Universitatea în campusul Herăstrău, campus însemnând tot, este de 40 de hectare. Dacă aveți noțiunea unui hectar. Iar Universitatea mai are încă 6 hectare pentru medicină veterinară. 40 de hectare aici. Și Universitatea este organizată pe corpuri. Acesta este corpul A, după care avem corpul horticulturii și alte corpuri. Avem și câmpuri didactice, grădină botanică, teren de sport, sală de sport, cămine, spații verzi, discotecă. Am ajuns să știu mai multe despre agricultură și ceea ce înseamnă agricultura, pentru că eu până acum credeam numai că agricultura înseamnă numai să dai cu sava, să te duci la câmp, să vezi dacă are pământul buiruieni, să dai cu sava, dacă nu, nu îl lași în pace. Pot să spun că a fost o experiență interesantă. Activitatea de astăzi consider că a fost una foarte reușită. Impactul asupra copiilor a fost unul major. Au aflat lucruri noi, deosebite față de ceea ce înseamnă o universitate mare, cu tradiție, cu o bază materială extraordinară și cu, de ce nu, cu un viitor pe piața muncii pentru ei foarte, foarte sigur, zic eu. Impresia mea personală, o universitate cu un prestigiu deosebit, cu profesori extraordinari, deschiși, comunicativi, care s-au implicat astăzi alături de noi, un campus universitar deosebit, condiții extraordinare pentru a, să spunem așa, a străi viața de student la maxim. Mulțumesc! Impresii bune, mi-a plăcut primirea și mi-a plăcut discuția despre plante și despre sănătate.